Asta fac. A, nu. Gen să ieșim. Suntem singuri aici. Chestia asta Sirupul ăsta. Oi, oh my god, cu noroc. și acum întorci camera. Ha, hai să mergem, nu? Da. E mai frumoasă plaja. Băi, noi am ieșit din chestia aia. Era Greu. cu greu, da. Ceva destul de rău și de tăcut. Se pare că cuiva din echipaj s-a făcut milă de noi și ne ia cu caiacul înapoi la barcă. Doamne. Vrei să țin eu de cameră? Nu, e ok, dar măi, dar e plin de pietre pe aici. Păi de-aia ți-au zis să ai de-aia de pietre. Da, ne sunt cu papucii și cu sandalele, dar mă rog, ori cu papucii, ori cu cipicilor, tot aia era. Să-l faci o poză, zice. Ah, no, it's okay, it's fine. We have everything there. It's Da. E mai frumoasă plaja asta decât Secret Lagoon, sincer, pentru că așa se numește a doua oprire, Secret Lagoon. Dar practic e ca o viola din Grecia, doar că mai puțin curățată. și mult mai aglomerat. Și mult mai aglomerat, da. Dar plaja aici e foarte frumoasă. Full crap acolo. Bine să stau cu partea pe trebuie. Berea mea mi-a desfăcut. Este. Asta este chiar așa, nu pot să duc. Desfăcut de tot mai multe pe ei. Da. Ne-am întors cu barcă pe ring. Avem barca numai pentru noi. Big Lagoon, prieteni, sper că mă auziți. Intrarea spre Big Lagoon, pentru că Big Lagoon este chiar în față, plin de oameni. Așa suntem și noi doi, Eugen de aici la Vâsle, eu raportez. Full de oameni și în apă se vede cam așa, e foarte frumoasă culoarea. Big Lagoon! Nu știu ce altceva să vă zic. Foarte frumos aici. Este un mare bolovan în față, să știi. Îl vezi? Ce? Bolovanul ăsta, te atenționam. Asta zicea și Eugen, că e o mică peșteră, intri pe aici și ești pe partea elaltă. Da, e coadă să intrăm prin... Auzi, dacă luăm pe partea elaltă și facem un ambuteaj? Da. Băi, da, pe lângă aglomerație și whatever, e incredibil ce au oamenii ăștia aici. Nu, stai eu, că n-avem unde. Nu? Nu. Sigur? Sigur, sigur, întoarce dacă se poate. De ce e blocat? Da, păi băiatul ăsta s-a dat jos din barcă. Păi nu, cred că s-a dat pentru că nu poate să conducă foarte țin. Nu, n-au cum să treacă, sau nu știu, efectiv trebuie să fii gondolier ca să treci aici. Hai, bagă-te atunci. Să vedem dacă avem pe unde trece. Asta ziceam, că dincolo de toată lumea asta e incredibil ce vegetație au oamenii ăștia. Mai dreapta, nițel? Ok, bine, credeam că... Wow, ce drăguț! Incredibil ce au ei aici. Se folosesc de toate chestiile astea pentru turism, doar că sunt foarte mulți oameni, ar trebui să facă ceva, nu știu ce, să fie... Da, filmez. Mă gândesc că niște pasuri pentru un număr limitat de oameni, pentru că sunt foarte mulți oameni și foarte aglomerat peste tot. Dar, other than that, uite ce fain e aici. Cred că apa e mai stătută aici, nu? Păi, na. Că nu prea are cum să se... Adică nu prea are curenți. Deci foarte fain. Dacă îți dau licență? Păi da, aici trebuie să
în comentarii dacă meriți. Ai trecut. Cine s-a blocat? Pe aici e ieșirea. Bă, eu am crezut că e mult mai... Te-am lovit? Îmi pare rău. Eu am crezut că e mai în spate ieșirea. Wow! Ce fain! Asta este ieșirea. E efectiv, intrăm în... Nu mai intrăm. Este ca o ușă mai mare de la casă. Am prins un loc gol, numai pentru noi. Ziceam că am găsit și un loc gol pentru noi. La parc acum. Mi se pare că am nimerit și soare. Fain, se vede foarte drăguț apa. Numai că e foarte multă lume. Nu știu cum toată lumea. Adevărul este că noi am ales turul A, care este și cel mai popular. Nu, e cel mai popular. Da, după care e C-ul, după aia e B-ul și după aia e D-ul. Asta e ordinea. Altfel, sincer... Da, nu e nimic. Mă gândeam cum ai putea să faci să primești gen, nu știu, cum să faci să fie mai gol, adică tu ca administrație, zic, cum să organizezi tururile astfel încât da, și atunci ar fi foarte scumpe și ar trebui să-ți rezervi cu nu știu câtă vreme înainte. E cu duș întors. Pe noi ne-ați mai văzut, dar apa asta frumoasă trebuie neapărat să o filmăm acum când ajungem în soare, că uite ce fain e. Și mai avem doar 20 de secunde de cameră. Fain, arată foarte bine. Hai! Oricum de seara trebuie să evitezi o grămadă. Da? Da. Mai putem să plecăm mai devreme dacă vrei. Nu. Plecăm oricum mâine de aici în Filipine. Uite dacă. Că poți să-ți ieși următoarea.
următoarea destinație, pentru că sigur află până când o să fie toate vlogurile astea sus. Zici? Da. Deci mâine avem de mers întâi cu mașina, Nu. după aia cu Întâi scooter. Da. Trebuie mașină până coborâm dealul. Să ne aducă jos, da. Scooter până În oraș. mergem în centru undeva. Trebuie mașină până coborâm dealul. Să ne aducă jos, da. Scooter până În oraș. mergem în centru undeva, îl predăm. De acolo cu van până 5 ore până în Puerto în Puerto Princesa. Princesa, de acolo cu avion. Ce? Ne lasă la aeroport? Da, cred că da. Ah, De acolo cu avion până în Manila. În Manila luăm o pauză câteva ore și 4. apoi iarăși avion până în Bali de Da. data asta. Din Bali vom lua un alt van care ne va duce la o barcă da, și cu barca respectivă traversăm până în Gili Key da. și de acolo de unde ne lasă barca o să luăm trăsură cu cal pentru că în Gili nu funcționează niciun vehicul motorizat. Și cu trăsura ajungem la cazarea de acolo. Deci cam asta e itinerariul. Da. În jur de 24 de ore o să fie toată chestia asta. Incredibil. Dormim pe drum. Incredibil. Incroyable. Yep. Da, Asta e ultimul apus în El Nido. da. Dar o să fie fain, eu sunt super entuziasmată de Unity, chiar, Nu de drumul până acolo. da. Yep. Nu sunt foarte mulți acolo. De fapt, nu sunt foarte mulți în Indonezia, pentru că așa am făcut traseul, dar e un punct de plecare, adică dacă suntem fain, suntem în următor. Ah. Da, o să modificăm traseul. Păi nu mai că avem ca 10 pentru următoarea. Da. Facem bagaje și plecăm. Plecăm în Indonezia. I'm so excited. Cum era ăla? Mă gândesc. Ba, da, așa. Îți se pare că ai câștigat mai mult spațiu dacă ai băgat... Pare mai bine organizat, da. Adică, nu știu dacă doar de la asta, dar am schimbat multe chestii în layout cu totul. Am făcut foarte multe schimbări în cum este organizat bagajul. Cred că la fiecare împachetare, eu cel puțin le-am împachetat similar, dar tu mi se pare că ai încercat mai multe chestii, nu? Acum e prima dată când schimb. Dar au intrat bine, n-am mai pus nimic în buzunarele exterioare, n-am mai... Eu am și în ale exterioare, câte ceva. Dar mi se pare că e bine făcut, adică pare, cum se zice, mi se pare că e bine făcut atunci când este echilibrat de sus până jos, pentru că e bloc și stă bine în spate. Păi cam așa e și la mine. Da, aia e ideea, să stai și ok cu el, să nu te doară spatele, să nu... Că e destul de greu totuși. Măcar acum ai pus cum trebuie parfumul. N-am pus mai devreme cum trebuie. Nu, adică l-ai pus, n-ai mai uitat de el. Trebuie să ne oprim să-mi iau eu permisul înapoi, nu? Nu permisul, buletinul e lăsat. Buletinul? Da, permisul Permisul l-am lăsat la care? Și l-am luat și înapoi. Astea... Pare că ai mai mult de nu? Încă n-am băgat anumite chestii. Căsuța asta părea izolată. Dacă o să căutați la Hana Resort pe Booking, zici că stai într-o căsuță separată foarte mult de restul celorlalte căsuțe. De fapt sunt 3 căsuțe lipite. N-ai foarte multă intimitate dacă ești pe terasă. Și întrebat-o dacă le trebuie viză de Indonezia. Înainte să fim întrerupți, ăsta este bagajul meu. Astea sunt bagajele noastre pentru... O lună jumate. Nu chiar, hai să zicem o lună și o săptămână, că New York au avut alte bagaje. Oricum, impresiv dacă nu știu pe mine, sincer. Oprit să bem ceva rece, pentru că mai aveam de ars o oră, 45 de minute, cam așa de fapt. Și acum ieșim la principal, le luăm vanul, 5 ore, ne vedem în Puerto Princesa la aeroport.
încă un vehicul cu care trebuie să mergem în călătoria noastră. Este vanul ăsta negru din spatele meu. El ne duce de la El Nido la Puerto Princesa, unde avem zborul către Manila. Asta este oprirea standard, cred, pentru toate microbuzele care fac acest drum, pentru că și la venire am avut același traseu, ne-am mâncat și am băut ceva și probabil că vom sta în continuare vreo 15 minute aici ca toată lumea să meargă la baie, să fie ceva de mâncare, după urmă la eu vreau să-mi iau o înghețată, pentru că tipul de lângă mine am mâncat o înghețată pe drum și mi-a făcut poftă, așa că iată real influencers și da, este